am decis să-mi depun candidatura la președinția României. Am luat această decizie după ce m-am consultat cu românii, cu familia mea și cu colegii mei din partid. La congresul de sâmbătă voi veni în fața românilor cu planul meu pentru România și le voi cere colegilor mei sprijinul pentru a câștiga alegerile prezidențiale. Astăzi, mai mult ca oricând, România are nevoie de stabilitate și echilibru. Românii au nevoie de siguranța că muncind pot avea un trai mai bun. Țara are nevoie de un președinte căruia îi pasă de toți românii. Nu m-am dat niciodată înapoi de la lucrurile grele. Am preluat președinția PSD într-un moment foarte dificil și împreună cu colegii mei am reușit să recâștigăm încrederea oamenilor. Am acceptat răspunderea de a fi prim-ministru într-unul dintre cele mai complicate momente din istoria recentă. Și am reușit, alături de colegii din guvern, să punem lucrurile în ordine. Sunt pregătit să-mi asum acum responsabilitatea de a fi președintele tuturor românilor. Am credința că pot contribui la viitorul țării mele, un viitor în siguranță și bunăstare. Așa să ne ajute Dumnezeu.